Salutare! Salut! Ne-am reîntâlnit la portret de medic veterinar, portret de pet staffist, cu colegul nostru, Andrei Tutuneanu, Bună. Care este coordonatorul departamentului de cardiologie din cadrul Spitalului Veterinar Pet Staff. Salut, Andrei! Salut, Cristi! Îți mulțumim că ai dat curs invitației noastre. Cu mare drag! Este un personaj controversat în echipa noastră și așa că am spus să-i cunoașteți și latura umană și să-l vedem pe Andrei așa cum este el, cu bune, cu bune. Povestește. Vor fi o serie de întrebări de tip, că nu prea avem ce să te întrebăm altceva, dar în principiu pentru părinții clienților, pacienților noștri, cred că este important să știe așa cât de tineri, bătrâni suntem, ce experiență avem, pe aici ne vom învârti. Când ai terminat facultatea și cum ai ajuns la facultatea asta? Am terminat în 2012, la timp. Atunci era programat, nici mai devreme, nici mai târziu. Și am ajuns să dau la veterinară că îmi plăcea biologia și chimia și n-aveam chef de oameni. Mm-hmm. Ne-am luat țeapă. Că ai dat-o de ei. Am dat-o de oameni, dar am dat altfel de oameni. Și n-aveam chef neapărat de rezidențiat. Acum parcă îmi place, știi, ideea. Ce liceu ai terminat tu? Biochimie la Spiru. La Spiru în Tulcea. Deci ai venit de acolo din tărâmul vinului. Aici la... Unii vin vin, alții văd pește. Fiecare după ce îi place, dar da, cam corect. O combinație. Păi merge vinul cu peștele. Și am fost singurul din clasa mea de biochimie care a dat la biochimie. Restul toți au picat la mate info, am fost singur acolo, a fost amuzant în clasa nouă. Și eu am dat la chimie. Noi eram mate info, dar am dat bacul la chimie și pentru că eram doar doi din mate info, am dat aceeași materie ca cei care au făcut biochimie, care făceau mai multe ore decât noi. Da. Cum noi dădeam mate M2. Da, exact. Deci, practic, dorința ta de a nu lucra cu oamenii te-au convins să dai la medicină veterinară ca să lucrezi cu animalele și ai ajuns să lucrezi și cu animalele și cu oamenii. Cred că mulți dintre noi ne-am ferit de asta și am ajuns să facem chestia asta. Cum te-ai hotărât după aia, cum te-ai orientat, de fapt, către cardiologie? Sau, de fapt, mai bine povestește-ne care a fost așa parcursul tău. De când ai început să lucrezi, ce făceai atunci și cum ai ajuns la cardio? Am început să lucrez, cred că era anul 5, în martie. Am început să prezint, să caut chestii pe electroliți, pe urgențe, pe partea asta îmi plăcea. Și la un moment dat am dat de Iurgenco, care a fost primul șef, și pe holurile facultății, la hype la noi. Deschiseseră ceva recent, părea interesant. Speedvet, adică. Speed-ul. Păi a fost fun. Și deci, am ajuns la angajat acolo ca asistent. M-am angajat acolo ca asistent. După vreo două luni am ajuns să fiu asistent pe ambulanță non-stop. Te descurcai super bine. Păi, da, era competiție, era altă tragere atunci. Eram la început, creșteam, cumva mediul încuraja orice să caute, să facă, ce putem să facem. Alții fac, nu, facem noi. De deci, unde facem? Prima legătură cu medicina veterinară a fost practic ambulanța și medicina de urgență. Au fost urgențe și am făcut urgențe vreo 7 ani de zile. Ai rezistat? Bă, și non-stop am făcut, dar mi-am și făcut mână. Și când ai început așa să simți, când te-a tras inima către cardiologie? La un moment dat, cumva cred că de aici a plecat, aveam multe pisici dispneice pe care le pierdeam. Și în general, pacientul dispneic nu era ce trebuie. Și existau consulturi cardio prin București, încercam să le facem, ne duceam, făceam, vedeam ce se face și am zis la un moment dat că, bă, da, hai să o facem noi în house și cumva să-mi găsesc o oarecare portiță în care să mă duc să scap de ambulanță. O, e foarte fun și e addictiv, n-am. Fix aia, intri în trenul ăla de adrenalină și merge și băgam pișture de 22 zile. Nu spune. Nu, băgam, da, eram acolo, se lucra. Erau niște vremuri faine. Și bă, e fain că îmi plăcea și lucram și mergea. Și cu tot, dar la un moment dat parcă... Ai simțit că ai îmbătrânit. Ar trebui. Ești tu. Și știi ce ți zice inima?
când știu. Vrei să te duci după urgențe? Cumva a fost chestia cu inima, a fost, mi-au plăcut tot timpul volume și când mi-am făcut licența pe electroliți. Și cumva electroliții, adică metalele, elementele mici din sânge, îți controlează volumul. De la el am ajuns la presiuni și la cum se mișcă presiunile, cum se mișcă lichidul prin tot și ușor, ușor ai zis, am hai prins să vedem partea cu asta. Vasele, hai să vedem cu exact. Inima cum se pompează, și cum m-am înscris, m-am apucat de primul modul de la ESAVS în care am înțeles, a fost primul contact cu cardiologia în contextul în care eu în facultate n-am făcut deloc. Singurul lucru nu pe care... cred că se făcea. Atunci nu se făcea. Singurul contact a fost la medicală, că știam că există boli cardiace și că vacile fac pericardite septice. Atenție la sârmă. Și de acolo am început, am găsit curs în care să-mi explice cât de cât, de cu ce se mănâncă, pe avion încolo citise Mettinger-ul. Am avut vreo două zile și înainte de curs, că am fost Lisabona și am stat pe acolo, am mai citit un pic noaptea. Și după aia am găsit cursuri de eco, am început să caut și am început să fac pe eco cu tub. Măsuram la mânuță tot, adică ce era acolo, îmi scriam pe foaie, după care băgam în tabele, nu făcea eco nimic. Doamne, de acolo am și niște reflexe de a măsura în anumite feluri. A fost cumva drăguț că m-am obișnuit cu ăla, n-am plecat de la M doar. Cum ne povestea Jun la un moment dat la un curs, că ei au plecat de la eco, nu aveau 2D, aveau M. Da. Poate povestești puțin ce înseamnă, dacă tot zici așa, că iarăși ne iei cu termenul ăștia pe care... Da, îmi dau seama cum mă duc aici. Eco 2D îți dă o imagine în plan a ceea ce se întâmplă acolo, îți dă o imagine live. EMU îți dă o imagine în timp pe o linie. Adică tu, pur și simplu, zici că împingi, arăți un laser într-o direcție și el îți zice ce trece prin laser. Prin fascicul acela de laser. Între timp, eco a evoluat mult. Noi am găsit Doppler, am mai găsit cursuri, am mai găsit cursuri de EKG, am mai găsit cursuri de cardio cu totul, ne-am plimbat, am început să vedem și asta e fain, că cu cât îi dai de gust ce-ți place, încep să cauți și încă și încă și încă și de unde să mai găsești, ce se mai face, ce se mai pune, că intri în grupuri, intri în chestii și ușor, ușor am ajuns să facem cardio exclusiv. Și mai mult, ai reușit și să trăinuiești niște oameni pe Carmen, care n-avea nicio treabă cu cardiologia în momentul în care și-a descoperit pasiunea asta, iar acum se descurcă să facă examene cardiologice complete. Fix, mi-a plăcut tot timpul asta cu învățatul, că mie îmi place să înțeleg treaba. Păi eu o să caut poza aia când ai făcut primele cursuri, când ai venit la noi în cabinetul vechi. Mai ții minte în sala aia mică, fără geamuri, când erau toți suiți pe mese pe acolo, nu știu ce le arătai. Da, făceam un curs de EKG. Să facă toracocenteză sau EKG sau nu știu ce. Cred că de EKG a fost ăla de toracocenteză, l-am făcut mai încoace. Da, mie mi-a plăcut tot timpul, dar e o chestie din cum înțeleg eu treaba. Adică eu ca să pot să... Nu o să-ți țin minte un nume. Și îmi pare rău pentru toți bobiță. El e câinele, ea e pisica, mai o departe. O fi de zodie asta? Nu știu, nu știu dacă e de zodie sau de cum, sau de dislexie sau de cum sunt eu obișnuit să învăț, dar dacă ți-am înțeles mecanismul, pot să ți-l explic și pot să ți-l reproduc. Și rădeam la un moment dat că pot să învăț o maimuță să-ți obțină imagine standard. În alea de pe dreapta cel puțin. E o chestie de știi ce urmărești și de pattern recognition după aia și de toată povestea asta, dar odată ce o înțelegi, nu doar o ai furat-o de undeva, că așa se face. Odată ce ai încercat să înțelegi de ce. A fost o chestie faină când am fost în UK iarna asta, cred că iarna trecută. Aveam o căruță de referințe de la diferite cursuri pe valori. Am stat cu Altin, mulțumesc că a fost foarte mișto, am stat cu Altin și am trecut prin toate referințele alea de unde sunt, cum au fost măsurate și de ce au fost măsurate așa și cum se pupă. Și în felul ăsta am reușit după aia să-mi iau toate tabelele pe care le aveam, să mai adaug niște pinele, să văd când s-au mai publicat alte scalări care se recomandă și de ce se măsoară așa. Și mi-am schimbat un pic modul de a măsura, că am prins încă niște chestii în care în materiale și metode, ăsta la care citește materiale și metode. Cam câți pacienți vezi tu pe lună? Pentru cardio, consult cardiologic. Păi în mare cam atâta văd. În ultima vreme nu prea mai văzut altceva. Ai mai prins și niște urgențe. Urgența mai prins și altceva, dar în, nu știu, în jur de, am medii, în jur de 100-130. Am și mai puțin. Luna asta mai puțină, că a fost cu o pauză.
Fost cu pauză, ai fost plecat, e vară, mai sunt oamenii plecați. Dar în general 100 și ceva de buletine oficiale. Pentru că pe lângă buletinele oficiale sunt focusuri, sunt chestiile de revăzut, da, da, ne da, mai da, uităm da. La ăla, ne mai uităm. Dar evident să am la buletinele oficiale care pleacă și alea sunt vreo 100 și ceva. Când ai ajuns în pet staff? Cum ai ajuns în pet staff? Am ajuns în pet staff în 2017? Cred că 2017, în 3 septembrie. Cum ai început tu? Care a fost prima ta zi în echipa pet staff? Asta vreau să aud. Deci Andrei a început să lucreze într-un team building. Practic a început cu un concediu. Mi-am terminat ultima gardă la Speed. Am fost de noapte, am dormit vreo 3 ore și am luat colegii pe care nu-i știam. Am ajuns aici, pe cine luăm? Pe aia. Hai! Și am cred dus la Brașov. Cred că Eca a mers cu tine? Am mers cu Eca, cu Irin, la Bran. Celălalt Brașov. Da, da. Ți-am zis că nu cu nume. Știu că erau palizi după drum cu tine. Da, nu, n-am apreciat. Ei nu știu că Duster-ul trage. Dar de atunci am aflat. Da, și nu știu, când tirul semnalizează dreapta, înseamnă că trebuie să-l depășești. Se știe. Corect, au apreciat și coloana sonoră pe care le-ai oferit-o în acea drumeție. Cred că atunci a fost mai pe a serios. A fost bine. A fost bine. Nu era muzică de chirurgie. ok, deci 2017 am început cu team building. 2017, deci 18, 19, 20, 6 ani? Cred că da, pe acolo. Mulți înainte. La 60 facem petrecere mare. La 60 de ani în pet staff, nu ai tăi. 60 de ani în pet staff, e greu să-mi fie mie greu să fac petrecere mare. O să fie mare, cu ce putem, cum o să putem să stăm în picioare, cine poate să rămână în picioare până atunci. O să vină ăștia mici din urmă. Cum ți se pare că era pet staff atunci, cum ți se pare că e pet staff acum? Pentru mine chestia inițială, am ajuns în team building, la, am stat cu domnul doctor Zăgan la răsărit și acum țin minte, a fost excelent. Pe delulețul ăla acolo. Exact. A fost fun. Și după aia luni la muncă. Sau când a fost? Marți. Când ne-am marți, respectat. Cred. Ceva, da. Vii luni la muncă după timp building. Și am ajuns și a fost prima mea experiență în care s-a închis. Pentru că atunci nu eram non-stop. Nu eram non-stop. Și eu am lucrat tot timpul la non-stop, cu excepția 3 luni. De atunci până când s-am deschis. De atunci non-stop. Și vorba e închis la non-stop. Da. Și am închis. Și a fost super dubioasă experiența aia de... Și acum ce facem? Mergem acasă și nu ne mai sună nimeni? A fost tare. Bă, a fost tare, 17, 18 a fost la fel. Tot nu, așa atunci am venit 18, că în 3 luni ceva de genul am deschis. Parcă n-am stat foarte mult acolo. Adică eu țin minte că s-a atunci deschis. Ai venit 18. Am venit 18 atunci. Și a fost la, că noi am avut a, da, și... Că 2016 a fost de salzu, am stat vreo 2 ani și un pic. Am stat 2 ani și poate și după aia am plecat. Da, deci noi am mai avut 18. Unul înainte, tot în Bran, în care la fel am închis. Și după aia din 2019, practic... Am început varianta asta cu locumi, cu lăsat o parte din echipă care din anumite motive nu putea să plece din București și da, cu telefoanele și cu grupul pe care ținem legătura. Cum era pet staff atunci? Încă o dată te întreb și cum ți se pare că e pet staff acum? Atunci era un cabinet micuț, eram obișnuit. Adică ziceam clinică. Da. Aveam două cabinete de consultații, eram așa mai... Mă depășește această terminologie, era o clinică, nu era așa. Nu, era cabinet, așa e. Și mai erau trei săli de consultații, parcă. Trei. Erau. Da. Se consulta, se interna, dar erau... Pentru... Eram mai obișnuit cu mai în priză. Și atunci am intrat, știi, cum mă țin de când stăteam și am avut și campaniile de sterilizare, am tras atunci, am distrat. A fost frumos. Adică a fost altfel de muncă față de ce făceam... Mie mi-a prins bine, a fost un fel de pauză, n-am avut liber între joburi, dar am avut genul ăla de pauză până am deschis non-stop-ul. Dar am venit cu gândul de hai să vedem cum o facem ca să facem non-stop, că de-aia am venit. Bine, era oricum planul făcut. Păi da, știam. Știam că mai sunt câteva luni de spart, dar a fost Andrei unul din medicii care au stat pe baricade de gardă weekend, nopți, că atunci... aveam, atunci eram destul de puțin, tu? Făceam și eu, făcea și Alex. Pe acum nu mai faci nici tu, nu te mai plânge. Da. Am îmbătrânit și noi, e timpul să le lăsăm pe cei tineri exact, să se bucure de plăcerea, plăcerea pacientului nopților, de exact. Aseară am venit să-mi iau cățeaua, că am fost cu Lucas la not și n-am putut să o iau pe roa cu mine, că e cald și se încinge mașina. Și am venit pe la, nu știu, 11, jumate, nu știu cât era, și un client de-al nostru, Petru, pe care îl salut, era în recepție cu o pisică găsită, proaspăt adoptată, Alexandra era cu alte cazuri și am preluat-o eu și i-am făcut un consult și i-am dat recomandările.
Și mi-am adus aminte așa cum era noaptea. Știi că atunci, în 2019, practic ne bucuram și dacă veneam un vaccin. Bă, nici nu... Că era momentul în care ne formam. Da. Încă nu știa lumea că suntem non-stop și era un pic altfel. Pe de altă parte, eu cred că clientul acum care îți vine noaptea e altfel față de ce îți venea în 2019 noaptea și altfel de față ce îmi venea mie în 2012 noaptea. Cu siguranță, cu siguranță. Sunt alte așteptări, vii un pic altfel și aici e o chestie cumva și de ce știe clientul, la ce să se aștepte, cum să fie și pentru ce e gândit un serviciu de noapte. Pentru că încercăm să avem analize, radiologie, toate, încercăm să avem toate chestiile alea acolo, dar un serviciu de noapte e gândit pentru urgență, e gândit corect pentru triaj. Iarăși aici vine și de la, am făcut urgențe. Eu făceam triajul, eu după aia duceam, dacă trebuia și tăiam, dacă... Adică eu opera, vreau să zic, cu tăiatul. Da. Mă scuzați. Nu, e, nu, ca să nu se înțeleagă. Da, nu. Eu te înțeleg nu ce vrei să zici. La Tulcea e cu vâsla, nu cuțit. Am înțeles. Și asta ar fi drăguț să facem un alt episod în care să discutăm efectiv despre urgențe, non-urgențe. Că... Pentru proprietar totul e urgent. Corect. Pentru că bobiță suferă. Și dar e urgență și când vomită de 3 zile și azi s-a făcut urgență duminică noapte. Eu aveam o vorbă cu care am rămas de atunci, dar era de când făceam ambulanță și suna oamenii la 3 dimineața că bobiță vomită. Bună ziua, ce s-a întâmplat? Ok, de când? Cum? Încercam să-mi fac un triaj în capul meu din timp să-mi dau seama ce mai iau din mașină, că am urcat ce cu mai geantă. Din, ce mai din clinică? Bun, a, sau plecam, din mașină... Eu plecam de acasă. Adică eu plecam și aveam stocuri cu de substanțe de toate cele, aveam în mașină, mai ales când nu era foarte încins, să-mi dau seama dacă trebuie să-mi iau balonul de intubat cu mine, că pe la nu-l car tot timpul, să-mi dau seama de chestii de astea. Și când ziceau că, păi, vomită de 3 zile, următoarea replică, ok, și ce s-a întâmplat de acum a devenit urgent? Bă, am rămas cu aia. Ceea ce îmi dau seama că uneori proprietarilor le tai un pic. Nu e ce vrei să auzi, dar noi trebuie să ne dăm seama de ce s-a întâmplat. Este de mentalitate și de m-am speriat eu acum sau s-a schimbat ceva în starea lui? Bine, acum, clar, un animal care vomită de 3 zile nu este un animal care să spui, îl mai lăsăm să vedem ce se întâmplă. Da, normal. El. Acum, de ce proprietarul îi se pare că a devenit o urgență acum? Atunci a avut timp? Da, atunci da, aici a observat, e chestia. E o diferență între el acum, atunci a observat ce a avut timp sau acum animalul s-a depreciat foarte tare. Da, corect, corect. E o chestie de volemie, de... Da. Facem alt episod facem, și discutăm despre... Ăsta e cu drag, e fan de făcut ăsta. E, da, e interesant și e interesant și să explicăm, practic, cum noi în 2019 făceam gărzile de noapte în doi oameni și atât, un medic și un asistent. Da. În 2022 am început să facem în trei, sau ca, nu, mai de curând, mai în 2020 în trei. Da. Mă rog, acum sunt patru medici, patru... Da, patru oameni cadre pe tura de noapte, doi medici și doi asistenți, trei medici și un asistent, da, fluctuează, un medic preia consultațiile și trei stau în internat și se ocupă de internat și mai avem o echipă de oncol, de chirurgie, de care tu ai scăpat de curând, pentru că și Andrei a făcut oncol pe chirurgie, care e compusă din medic chirurg, medic anestezist și un asistent care vine în momentul în care e nevoie să se intervină. Ideea de să preia chirurgia ca să nu... Să funcționeze și... Și atunci, în momentul ăsta, e greu să... Ne e greu și să spunem unui client care a venit cu un animal la noi că se scarpină. Că, domne, știți, haideți să ne vedem mâine dimineață, că oricum ar trebui să ar fi bine să-l vadă unul din colegii care se ocupă piele, de partea dermatologie. De dermatologie, da? El vrea să-i rezolvi problema atunci. E o situație destul de delicată și da, trebuie să o tratăm separat pe asta și să o explicăm așa și din punctul nostru de vedere poate să chemăm și un proprietar care să ne spună cum o vede el. Ar fi interesant să vedem și punctul lor de vedere. În afară de medicina veterinară și de, adică în afară de cardiologie și de medicină de urgență și ce ai mai făcut tu, ai spus la un moment dat că ești pasionat de, sau îți place chestia asta cu învățatul. Și ar trebui să menționăm că ești și unul din membrii fondatori ai Asociației Române de Urgențe și Terapie Intensivă Veterinară. Srutiv, Rovex, e Romanian Veterinary. E pronunț Srutiv. Aia e cum? Mie nu-mi iese. Mie-mi iese mereu. Și o pot și în engleză. Romanian Veterinary Emergency and Critical Care Society. Acolo. Când am fondat
Nu știam actele constitutive acasă. Teoretic, 7 acum 7 ani. Nu, că sunt, cred că am avut vreo 7 ediții fizice și vreo 3 online, deci cred că sunt vreo 10. Da, se duce spre vreo 10 ani de când am făcut asociație. Asociația se ocupă cu dezvoltarea medicinei de urgență în domeniul veterinar, cu promovarea în România. Da, în România. Ce ești tu acum acolo, în afară de membru trezorier. Fondator? Adică se ocupă de bani asociației. Am cardurile și acces la conturi. Are grijă să nu ne lipsească facturile, să fie toate trimise la contabil când trebuie, să facă rapoartele să vină și face o treabă foarte bună. Care sunt, așa, în rest, ce face Andrei Tutuneanu când nu face medicină veterinară, când nu pescuiește și nu bea vin? Nu pescuiește. Când nu mănâncă vin și când nu mănâncă pește și bea vin? Pește mai mănânc, vin... Vinul mai... Îți plăcea să-l faci când erai... Îmi plăcea să-l fac, da. Noi făceam vin de la... de când mă știu. Adică, na, am crescut la primii... Nu-ți plăcea nici mustul? Nu-mi place mustul. Mustul te strică la burtă. În schimb... Pe cine nu știe să-l bea? Am niște prieteni care l-a stricat frigiderul. Mustul? Da. L-a uitat închis și l-a sărit ușa. Alor mei l-a stricat pereții și tavanul. Da, trebuie să renovăm. Și era chiar ca o scenă de-aia din Dexter. Adică era un must roșu. Și era fix, puteai să juri că e sânge. No, noi am crescut făcând vin, am crescut la Niculițel, bunica era, tata era de acolo, bunica și așa, și avem tradiția. Aveți istorie. Bă, avem istorie. Era acasă și au fost, s-a dus, din păcate, s-a dus tradiția. N-am mai apucat să o facem că s-au modificat circumstanțele. Uh-huh. Dar aveam și an de an, se știa că în septembrie aveam o săptămână, câteva zile în care... Care o petreceați împreună, la strâns, petreceam. La călcate, struguri? Noi în mare nu strângeam, ajungeam în vie foarte rar, când ori era multă treabă, oriceva nu a mers bine și ajungeam și noi să terminăm de strâns până pică soarele. În rest, ne trezeam la prima oră, opăream butoaie, pregăteam toată nebunia și cum venea începea procesul. De fabricație a... Făceam niște mii. Și era fun, adică se începea cu șpriț la prima oră și se termina cu o poaie. Am înțeles. Adică, poate repetăm o dată figura asta sub forma unui team building. Ar fi de făcut, putem să facem la cules, dar trebuie să hai lucreze cineva. Hai că ne-ai amenințat că ne duci până Tulcea, că ne duci până Delta. S-a terminat faleza acum în Tulcea, am observat. Deci o promisiune, ferm. Nu e scrisă, dar e de făcut. Cu ce? Semnează aici, te rog. În alb? Scriu eu după aia. Cu ce te mai ocupi? Care sunt hobby-urile tale? Ce-ți place să faci? În rest... În afară de astea cu vinul, îmi place să călătoresc mult, adică e de fun. Pe de-o parte e călătoritul cu scuza aia cu mă duc la un curs, uh-huh. Vezi că toamna asta după curs plec în nord în continuare, dacă tot ajung în nord. Mai semnează o dată. E cerere de concedii sunt în partea aia altă. Călătorit. Și am descoperit pasiunea cu motorul, pasiunea. În început aveam nevoie de loc în trafic. Și a mers, cel puțin pe vremea de pandemie, lucrând la non-stop, am reușit să mai îmi scot din bâzdâci, mi se elibera creierul până la muncă și înapoi. Da, trebuie să te uite lumea și în stânga când trece, ca să pot să mă mai plimb și eu. Și ori plecăm de dragul de a pleca, ori căutăm o scuză de căutăm cursuri și după aia de la cursuri plecăm mai departe, dar îmbinăm utilul cu plăcut. E util dacă tot ai călătorit până acolo, de ce să nu te duci mai departe să vezi locul? Și o chestie de mic, de la cercetaj, am făcut țara la picior. Înțeles. Acum o faci la roată. La roți, la firul asfaltului. Bă, nu mai vreau pe asfalt, nu. Care este rasa ta de câine preferată? Nu te așteptai la întrebarea. Nu, îmi plac Amstaffii. Îmi plac. Adică am avut Amstaff, am moșit-o pe Răuța, e drăguță, încă mai duce. Încă poate. Încă poate. Mi-a trimis frate o poză cu și City de Another Day, Death Another Day. Cade, na, probleme de bătrânețe de Amstaff. Da, duce și îmi plac că-s mișto și cred că m-am îndrăgostit de Amstaff în momentul în care avea creștea, nu știu, câteva luni și dădea din coadă în spatele unei oglinzi puse la perete, la oglindă, de aia de... Băi, se audea bâng, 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 bâng. Și atunci aia a fost. Și îl mai auzi și aici, când dă cu coada în perete sau cum vine ceva. Și ți-aduce aminte, da. De oglindă. Da, ți-aduce aminte zgomotul ăla. Băi, și-s fain ei, adică dacă-s crescuți bine, sunt niște câini extraordinari.
Da, totuși acum ai devenit tată de pisică. Da? Și? Cum e viața cu pisică? E ok, mai puțin că e tânăr și îl apucă unor la 6 dimineața. Miau, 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 miau. Dragul de el. Cum? Miau, miau e mai bine decât hau, hau? Nu, e mai bine decât să mă trezesc să trebuiască să scot afară. Plus asta. Deci gândește-te, mă rog, eu nu trebuie să o scop pe roa afară, că e afară, să spunem, no. Câteodată când o las de seara afară, dar primesc dedicații de la vecini și de la Radio Guerilla, că aoleu, iar latră câinele vecinului. Da. Deci, nu știu ce să zic. Cred că e mai ok, miau. Am o vecină cu un beagle. Se aude. E răltratul specific de beagle. Dar, ca și câini îmi plac, am să fiți mișto. Da-s mișto e. La pisici. Asta s-a nimerit un britișoid, o ceva e. E simpatic, e mișto. Era portocaliu când era mic, de-aia l-am vrut. Dar între timp a devenit mai maro. Bine, Andrei. Aș vrea să ne mai revedem și să discutăm acum că ți-am făcut un portret de medic veterinar și știe lumea cu cine se întâlnește aici când vor un examen cardiologic. Să discutăm și să abordăm o temă medicală. Te gândești și data viitoare încercăm ceva. Ceva așa de interes public. Vă mulțumim frumos că ați fost alături de noi. Dacă vreți să mai vedeți și alți colegi, nu uitați să ne dați like, follow și subscribe. Like, share and subscribe și așa, ceva așa, cu clopoțelul așa. Era tot timpul. La YouTube, pe canalul nostru de YouTube, Pet Staff Hospital. Și așteptăm feedback-ul vostru dacă vă place, dacă v-ați dori să vedeți altceva, să discutăm altceva, să chemăm alți colegi. Dacă nu v-a plăcut de Andrei, dacă nu v-a plăcut de mine, că găsim un locuitor la oricare dintre noi. Mulțumim frumos că ați fost alături și pe data viitoare. Spor. Salut.